Când toată inima mea îmi bate în și când a pornit era de înălțit. În noaptea când am plecat, nu știu ce mai s-a întâmplat. Eu pe loc am întrebat, am văzut o femeie și ea m-a spus dacă am bani. Eu m-am spus că da. Ea a spus să-i dau și ea. Eu am spus nu. În noaptea fugești de mine. Nu știu de ce, dar o las să vină. Puterea mea o face să vină, dar... Și ea a venit la mine. Chiar nu știam ce vrea de la mine. Eu ziceam că ce vrea de la mine. A spus că vrea bani foarte mulți, 1000. M-am dus la mama și ea nu știu ce face. Era la bucătărie și avea fața urâtă. Fata aia a venit la mine acasă și am urât-o pe mama, nu știu ce vrea de la mine. Are puterea să mă omoare și pe mine, nu știu ce vrea de la mine. M-a omorât, nu știu ce vrea. Și s-a dus și a luat muzica. A luat tot ce are mama, a luat 100 de lei și apoi a plecat, nu știu de ce.